Bine ați venit la ședința ordinară a Consiliului Local Tamaș din 17 noiembrie 2022. Deci prezența este 100%, din 12 consilieri sunt prezenți toți consilierii și aș dori să începem cu invitatul nostru, domnul Pușcașu, care reprezintă farmacia Tamaș și are un punct de vedere să ne ajută. Mulțumesc, da. Spuneți. Da? Se poate? Da, da, stai! Bună ziua! Pușcașu mă numesc, reprezint farmacia de lucru la dumneavoastră. Am venit în această zi la dumneavoastră ședință să-mi spun câteva aspecte din problemele pe care le-am întâmpinat și având în vedere că urmează să se stabili cumva cuantumul chiriei care urmează în eventualitatea unui contract, aș vrea să vă duc la cunoștință că în faza inițială s-au făcut investiții destul de mari, foarte mari, pentru a aduce spațiul acesta într-o formă care poate fi acceptată de comisia de la Ministerul Sănătății care s-a deplasat inițial la noi pentru a autoriza farmacia. Ulterior, an de an, au fost necesare cheltuieli pentru menținerea spațiului, pentru reparații și pentru menținerea spațiului în condiții optime de funcționare a unei farmacii. Și aici mă refer la chestii care sunt necesare, nu neapărat unei activități comerciale normale. Adică una este să fii, să ai un magazin și una este să ai o farmacie. Noi avem dese controle anunțate și neanunțate din partea comisiei de la Casa de Asigurări, de la ANM, de la, mă rog, multe structuri de felul ăsta. Și de cele mai multe ori ei urmăresc igiena, urmăresc umiditatea, urmăresc condițiile în care sunt medicamentele comercializate și depozitate. De-a lungul timpului, fiecare an a fost nevoie de foarte multe reparații. Sunt probleme mari cu infiltrațiile de umiditate, pentru că în partea de jos, tot timpul, pereții sunt necesite reparații cu decapat, buclet, vărâți și mai departe, soluții de antimucegai, dezumidificator. Iar în partea de sus, tavanul este făcut foarte fragil, adică este greu ca acum să se ducă cineva să calce în pod fără să fie riscul de a se duce prin tavan. Toate astea fiind spuse, având în vedere că de-a lungul acestor ani, noi n-am venit niciodată la primărie să spunem că am avut probleme cu diverse chestiuni, am avut probleme și cu vandalismul. Am reparat fațada de cel puțin 4-5 ori. A fost, scuzați-mi expresia, murdărită și cu excremente umane. S-au tot găsit tot timpul bere, cutii de bere, semințe și mai departe. Ne-au furat de pe fațada cu biserica, ne-au furat corpul de iluminat. Acum a mai rămas o simplă doză. Toate astea noi nu am venit să le expunem primărie, le-am făcut. De cele mai multe ori le-am făcut în regie proprie, pentru că nu așa a fost situația. Adică am venit când a fost nevoie de a interveni cu cineva căruia nu neapărat am facturat. Eu am depus facturile din 2012-2013 încoace până acum cu cheltuielile care au fost făcute. Structura acestei clădiri este destul de precară pentru că noi reparând tot timpul, an de an, tot timpul apar fisuri în deci nu sunt fisuri doar superficiale. De asemenea, avem două uși pe care le-am reglat și care tot timpul nu se pot deschide la un moment dat. Depinde de sezon. Spre exemplu, acum avem o ușă din termopan care iar se deschide foarte greu. Deci, practic, pur și simplu, clădirea nu este stabilă. Toate astea vi le spun ca să aveți în vedere faptul că de-a lungul acestor ani, noi le-am văzut oarecum de treaba noastră, nu am prea venit cu jalba în proțat, cum se spune la noi în Moldova, la dumneavoastră cu tot felul de probleme și aș vrea să luați în calcul, având în vedere toate acestea, să luați în calcul la stabilirea chiriei, astfel încât să ne putem continua activitatea și să putem să menținem cel puțin la nivelul la care l-am menținut până acum. Dacă cineva este curios și dorește să vadă în amănunt, vă
pot invita să vedeți toate cele pe care mi le-am expus. Eu am depus inclusiv poze, putem merge în pod, cine are curaj să meargă răspunderea lui și eventual să faceți o comparație între dreapta și stânga. Se vede foarte clar că sunt fisuri în profunzime. Vă mulțumesc! Da, și noi vă mulțumim. Aș dori să întreb consiliul local, sau cine dorește, să mai... Dacă trebuie, doamnă președinte. Da, dacă mai vrea cineva, cine mai dorește cineva? Am... Deci poftim, domnul consilier. Am studiat foarte mult documentația care a fost atașată la dosar. Am vorbit inclusiv cu domnul Agachi, evaluator din partea ANEVA. Noi vorbim de o proprietate publică. Ideea e că, inclusiv cu domnul Agachi, cu domnul evaluator, am descoperit că calculele care au fost făcute au fost prea mari din cauza faptului că s-au raportat la niște terenuri din preajmă, unde am văzut că sunt evaluate la 70.000 de euro. Din acest motiv, în opinia mea, pe nedrept, și recomand Consiliul Local să țină cont că vorbim de o farmacie care este utilă comunității. Așa cum dispensarul este indispensabil, inclusiv farmacia nu este indispensabilă. Și am constatat că vorbim de, cu tot cu TVA, vorbim de 13 lei metru pătrat, ceea ce aduce la o discriminare față de dispensar, pentru că vorbim de două activități în aceeași incintă, unde avem o activitate cu 2,50 lei și avem farmacia care este exploatată cu 13 lei metru pătrat. Eu, când o să ajungem la proiectul respectiv, o să propun un amendament la proiectul respectiv și vă solicit să-l susțineți, să reducem chiria respectivă care, vezi, doamne, era stabilită, sau calculul respectiv care era stabilit la 13 lei, să-l facem cât mai aproape de activitatea dispensarului, pentru că inclusiv farmacia este ceva extrem de necesar pentru comunitatea noastră. Mulțumesc! Da, mulțumesc, domnul consilier. Dacă mai dorește cineva, deci noi o să ajungem la punctul respectiv și atunci o să vedem, o să dezbatem și o să supunem la vot. Deci dacă mai domnul Gușcașul dorește să mai stea, dacă nu... Câteva lucruri, dacă permiteți. Da, sigur. Când ajungem la proiecte, ziceam de bine. Am înțeles să vrem și dacă nu mai stea, deci noi atunci începem ședința, deci o să începem cu citirea procesului verbal al ședinței anterioare, domnul secretar general. La procesul verbal de ședință, în conformitate cu prevederile codului administrativ, articolul 134, litera, baza convocatorului privind convocarea ședinței ordinare a Consiliului ATT al Județului Bacău, pe data 31 octombrie 2022, a fost convocat la ședința ordinară a lunii octombrie. Din verificarea concediei prezentă, rezultă că la ședința de astăzi, cei 12 consilieri care compun Consiliul Local Comunei Tamar, sunt prezenți 12 consilieri, ulterior domnul Videnie Vale Samboi, având probleme personale, astfel că ședința este legal constituită și pot începe lucrări. La ședință au participat un număr de 11 consilieri locali, primarul și secretarul. Secretarul general de citire procesului de la ședinței anterioare, următorul rezultat la vot. Votul pentru 9, abțineri 2, nu sunt înscrie la cuvânt. Președintele ședință citește ordinea de zi a ședinței. Proiect de hotărâre 59 privind aprobarea HCR 39/2002, proiect de hotărâre 60 privind transformarea două posturi contractuale de execuție în funcții publice de execuție, publică de execuție, proiectul numărul 61 privind modificarea HCR 45 privind denumirea din drum sătesc în drum vicinal a drumului cu numărul 99/86, proiect de hotărâre 64 privind aprobarea ridicării bugetului local și listei de obiective de investiții ale UATE Tamaș la 31/10/2022, proiect de hotărâre 65 privind decontarea contractuală de transport cadrului didactice, proiect de hotărâre 66 privind desemnarea reprezentanților Consiliul Local Comunei Tamaș și Poziția Administrației a Școlii Gimnazia de Cateriș pentru anul școlar 2022-2023, proiect de hotărâre 67 privind acordarea de sprijin financiar pentru parohia ortodoxă Cotei cu hrana Sfânta Treimii din comuna Bucoci, județul Bacău, proiect de hotărâre 68 privind folosirea microbuzului cu numele de matriculare Bacău 0VZ pentru transportul beneficiar proiectului Șanse Egal în viața de comunitate. Proiect hotărâre 69 privind aprobarea cheltuielilor necesare funcție de ansamblu Orcolii Tămășanca, proiect hotărâre 70 privind aprobarea contractului de finanțare pentru obiectivul de investiții construirii din pavilion de pregătire școlară în Dumnezeu și înființarea dotarea laboratorului și a școlii gimnaziei numărul 1 Tamaș din comuna Tamaș, județul Bacău. Proiect hotărâre numărul 71 privind stabilirea mandatului reprezentantului legal al UAT Tamaș
ședința alea a SECE CRAC. ESAC. Proiect hotărâre nr. 72 prin înființare SECE-ul Public de Alimentare Distribuție Gaz, Gaze Naturale din Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Siret Gaz, Comunele Tamar, Cucori, Cioseri, Cățu Baco și aprobarea documentației de delegare a serviciului. Se supune la vot, votul 10, împotrivă 0, abțineri 1. Secretarul General, prezentă că avizele de consultatere cu autoritatea au fost prezentate și sunt favorabile. Președinte, ședință de cuvânt, inițiator, domnul primar Matieș, care prezintă proiectul hotărâre 59, președintele ședință, întreabă cine se înscrie la cuvânt. Se înscrie la cuvânt domnul Toma Petrică, care întreabă de ce plătim sume atât de mari. Primarul răspunde că sumele sunt plătite pentru persoane care au domiciliu pe teritoriul comun și sunt internate în centre instituționalizate ale statului. Supune la vot pentru 11, 0, abțineri, 0, împotrivă. Proiectul hotărâre numărul 60, privind transformarea în două posturi contractuale de execuție în funcție publică de execuție. Se înscrie la cuvânt doamna Moise Aurica, președinte ședință de cuvântul. Doamna Moise întreabă dacă posturile existau și înainte, primarul răspunde că da. Se supune la vot, votul pentru 10, împotrivă 0, abțineri, 1. Proiectul hotărâre numărul 61, privind modificarea HCL 4 și 31-8, prevede denumirea termenului dintr-un sătesc 999 pe 86, drumul vicinal. Președintele ședință întreabă cine se înscrie la cuvânt, nu sunt doritori, se trece la vot. Voturi pentru 11, împotrivă 0, abțineri 0. Proiect de hotărâre 64 prin aprobarea rectificării bugetului local și a listei de investiții. Se înscrie la cuvânt domnul Toma Petrică, președinte ședință de cuvântul urmează dezbatere. Domnul Toma întreabă câte persoane sunt beneficiare ajutorului social, primar răspunde că peste 300 de persoane. Se supune la vot, votul 11, împotrivă 0, abțineri 0. Proiect hotărâre 965, privind decontare contra valorii transportului cadrelor didactice. Se înscrie la cuvânt doamna Moise Aurica, care întreabă de ce decontarea nu se face și pentru lunile iulie și august. Primarul răspunde că plata va fi făcută în funcție de alocarea bugetară cu mare probabilitate luna viitoare. Se supune la vot, votul 11, împotrivă 0, abțineri 0. Proiect hotărâre 66, privind semnarea reprezentanților în Consiliul Local, reprezentanții Consiliul Local Comunitar și în Consiliul de Administrație a Școlii Gimnaziale de Chetriș. Se înscriu la cuvânt și se fac propunere tot cum urmează. Doamna Moise se propune pe doamna Nestor. Domnul Bucur propune pe domnul Ceasa, domnul Toma propune pe doamna Rupu. Domnul Ceasa propune pe domnul Spoială. Președintele din ședință supune la vot următorul rezultat. Pentru doamna Nestor și domnul Spoială, Florin, votul 9 pentru, 0 împotrivă, 2 abțineri. Proiectul hotărâre numărul 67 privind acordarea sprijinului financiar pentru parohia ortodoxă Cotei cu hrană Sfânta Treime. Se înscrie la cuvânt domnul Toma Petrică și doamna Neacu Veniță, președintele ședință de cuvânt, persoană înscrisă, urmează dezbatere. Domnul Toma consideră că devizul este un chiveci. Iar doamna Neacu Veniță precizează că locuitorii din satul Fornicarții de parohia Cotei. Primarul răspunde, banii alocați sunt pentru proiectul tehnic. Deci în ședință supune la vot, votul pentru 11, împotrivă 0, obține 0. Proiectul de regulă 68, în folosirea microbusului cu număr de matricură la cod 02Z pentru transportul beneficiarilor proiectul șanse egale pentru viața în comunitate. Se înscrie la cuvânt domnul Toma Petrică, care întreabă la ce se referă și despre traseul folosit. Primarul răspunde, transportul beneficiarul proiectului șanse egale pentru viața în comunitate se face de la locul cazării la centrul de recuperare. Se supune la vot, votul 11, împotrivă 0, obține 0. Proiect de hotărâre 69, privind aprobarea cheltuielilor necesare pentru funcționarea ansamblului proiect Tămășanca. Se scrie la cuvânt domnul Toma și domnul Bucu, președinte ședință de cuvânt persoană scrisă, urmează dezbatere. Domnul Toma consideră că există conflict de interes și va ataca HCL în contențios. Domnul Bucu este de acord cu proiectul mai puțin cu participarea celor trei doamne. Primarul răspunde că nu există conflict de interes și banii alocați vor fi folosiți pentru achiziții de produse și servicii necesare ansamblului. Președinte ședință supune la vot, votul pentru 8, împotrivă 1, abțineri 2. Proiectul de hotărâre 70 pentru privind aprobarea materialului de finanțare obiectiv de investiții în construirea pavilion pentru activități școlare mai libere și înființare dotare laboratorilor școlii. Se înscrie la cuvânt domnul Toma Petrică și primar, președinte ședință de cuvânt persoană înscrisă și urmează dezbatere. Domnul Toma solicită ca documente să fie puse la dispoziția Consiliului Local, iar primarul răspunde că în acest caz domnul Toma Petrică nu înțelege ce a semnat deja. Președinte ședință spune la vot, votul 9, votul 1, împotrivă 1, abțineri 1. Proiect de hotărâre 71 privind stabilirea mandatului reprezentantului legal la OAT Tamaș pentru ședința ACSC CRAP. Nu sunt înscrieri la, nu sunt doritori pentru înscrieri la cuvânt, președinte ședință spune la vot, votul 11, pentru 0, împotrivă 0, abțineri. Proiect de hotărâre 72 prin înființare serviciul public de alimentare și distribuție gaze naturale, Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Siret Gaz, Comunele Tamaș, Cucori, Cioseri.
Se înscrie la cuvânt domnul Toma Petrică și doamna Moise Olică, președinte de ședință de cuvântul persoană, urmează dezbateri. Domnul Toma consideră că perioada concesiunii este prea mare, 49 de ani, și prețurile vor fi foarte mari pentru viitorii comuni. Doamna Moise Olică întreabă dacă se știe pe unde va trece ceva de gat. Primarul răspunde că se știe. Se supune la vot. Votul pentru 9, împotriva 1, abține 2. La divers, președinte de ședință întreabă cine se înscrie la cuvânt, se înscrie domnul Toma și domnul Bucur Gheorghe. Președinte de ședință de cuvântul persoană înscrisă urmează dezbateri. Domnul Toma Petrică precizează că nu e de acord cu concesiunea serviciului de distribuție a gazului și că ar trebui ca noi, locuitorii comunii, să ne organizăm acest serviciu. De asemenea, consideră că apa este cancerigenă. Domnul Bucur solicită ca citirea controlului de apă să se facă urgent și consideră că e treaba viceprimarului. Domnul Mișca ne comunică că a adus apă la laborator și nu e potabilă, iar la ora 2 noaptea nu e lumină pe străzi. Primarul răspunde, iluminatul nocturn se face cu program pentru a respecta dispozițiile guvernamentale, directivele europene privind economisirea energiei. Mulțumim, domnul secretar general. Dacă cineva dorește să scrie la cuvânt, are ceva de spus vis-a-vis de procesul verbal? Dacă nu, îl supunem la vot. Cine este pentru procesul verbal? Deci, unanimitate. Deci, cu vot, pentru. Și trecem la ședința propriu-zisă, la ordinea de zi de astăzi. Vis-a-vis de ședința de astăzi, dacă sunt persoane care se află în incompatibilitate privind proiectele ordinii de zi. Dacă nu sunt, mergem mai departe. Nu sunt. Deci, ordinea de zi de astăzi de ședinței este următorul. 1. Proiect de hotărâre numărul 73 privind participarea UAT Tamaș la elaborarea studiului de oportunitate a regulamentului serviciului și a documentației de atribuire în vedere delegării serviciului de gestionare a câinilor fără stăpân de către Asociația de Dezvoltare Intercomunitară, Zona Metropolitană Bacău. 2. Proiect de hotărâre numărul 74 privind aprobarea acordului de estimare a câinii minime pentru imobilul constând în spațiul cu destinația de farmacie și teren aferent. 3. Proiect de hotărâre numărul 75 privind aprobarea contului de execuție a bugetului local de venituri și cheltuieli aluate Tamaș, deci Bacău, și situațiile financiare de cele două secțiuni de funcționare și dezvoltare pentru trimestrul 3 al anului 2022. 4. Proiect de hotărâre numărul 76 privind aprobarea rectificării bugetului local aluate Tamaș la 9.11.2022. 5. Proiect de hotărâre numărul 77 privind decontarea contravalorii transportului cadrelor didactice aferent lunilor iulie, august, septembrie, octombrie 2022. 6. Proiect de hotărâre numărul 78 privind alocarea fondurilor mărești pentru organizarea unor evenimente sub egida sărbători de iarnă în Comuna Tamaș, județul Bacău, decembrie 2022. 7. Proiect de hotărâre numărul 79 privind actualizarea statutului de funcții pentru aparatul de specialitate al primarului Comunei Tamaș, deci Bacău, iar la punctul 8 diverse. Supun la vot. Cine este pentru ordinea de zi? Dacă se abține cineva, voi și vostru. Da, și trecem la proiectul de hotărâre numărul 73. Deci, și inițiatorul are cuvântul. Privind participarea UAT Tamaș la elaborarea studiului de oportunitate a regulamentului serviciului și a documentației de atribuire în vederea delegării serviciului de gestionare a câinilor fără stăpân de către Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Intercomunitară Zona Metropolitană Bacău. Se aprobă participarea UAT Tamaș la elaborarea studiului de oportunitate a regulamentului de servicii și a documentației de atribuire în vederea delegării serviciului de gestionare a câinilor fără stăpân de către zona metropolitană și 2. Prevederea hotărârii se va se duce la îndeplinirea de primar în compartiment de specialitate. Da, trecem la discuții. Dacă dorește cineva cuvântul, domnul Toma, altcineva dacă mai dorește. Domnul Toma, poftim. Vreau să atrag atenția că proiectul respectiv am înțeles că nu are aviz de la Comisia Juridică. Da, nici la, da, nici la Comisia Juridică, nici la Comisia, nu are aviz. Da, da, la unii. La unii? Este la unii. Scuze, dar la Comisia Juridică. Dar conform legii, poate deci, eu sunt aici. Deci, eu sunt aici. Deci,
Dacă nu trecem la vot. Nu poate fi fost pe ordine. Deci cine este pentru proiectul respectiv? Cine este împotrivă? Mâna mai sus. Mâna mai sus. Deci aici împotrivă să te da? Împotrivă. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abține-te. Abține. 1, 2, 3, 4, 5. Este. Este posibil, da? 12. Mulțumim. Trecem la proiectul numărul 74, privind aprobarea raportului de estimare, da? Chirii mini, farmacie. Da, domnul primator. Privind aprobarea raportului de estimare a chirii minime pentru imobilul nostru, constatat în spațiu de destinare de farmacie și terenul aferent. Se aprobă raportul de estimare a chiriei minim pentru imobil constatând în spațiu de destinare de farmacie și teren aferent și îndeplinirea procedurii legale pentru închirierea spațiului comercial în cauză. Da, trecem la discuții. Aici o să fie domnul Toma, mai e cineva? Poftim, domnul Toma. Cu privire la proiectul respectiv, așa cum am iterat în debutul ședinței de astăzi, o să depun un amendament și o să solicit tuturor consilierilor locali să reflecteze la faptul că dacă chiria farmaciei, care e un bun de utilitate publică, adică bolnavii din Comuna Tamaș și au nevoie de medicamente cu prețuri cât mai mici, aș dori și solicit tuturor consilierilor locali cu toții să plafonăm chiria respectivă la 3 lei pe metru pătrat pentru a putea da posibilitatea ca medicamentele să aibă prețuri mai mici. În acest fel vom putea veni în întâmpinarea celor care chiar au nevoie de medicamente. Mulțumesc! Mai dorește cineva? Domnul Pușcașu, nu vrea să... Da, câteva propoziții. Într-adevăr, serviciul de farmacie este o societate comercială, deci practic se bazează pe aceleași legi ale comerțului, ca să zic așa. În afară de prețul medicamentelor impuse, într-adevăr se adaugă un adaus comercial, care într-adevăr, cu cât chiria și posibilitățile noastre ne permit pentru a lucra spațiul în condiții în care ne sunt cerute de cei care vin în control, și adausurile pe care noi le practicăm, într-adevăr, pot varia astfel încât lucrurile să fie și beneficiul dumneavoastră. Mulțumesc! Da, vreau să întreb, dar nu-i întreb la domnul Pușcașu. Vă rog, să întreb pe domnul Pușcașu dacă, într-adevăr, Consiliul Local va ține cont de ceea ce ați evidențiat. Ne puteți oarecum asigura că, într-adevăr, prețurile la medicamente vor fi în raport cu chiria pe care o vom stabili astăzi? Adică prețurile, într-adevăr, vor fi mai mici față de bolnavi, de cei care au nevoie? Gama de produse de medicamente pe care noi avem în farmacie este foarte mare. Cu siguranță prețurile pe care noi le practicăm, bănuiesc că sunt asta, dacă ați mai fost farmacii, știți, puteți compara, sunt cel puțin egale sau mai mici cu cele care le practică lanțurile din Bacău. Deci asta cu siguranță. Rămâne și la atitudinea dumneavoastră. Sunt medicamente care... Sunt medicamente care, într-adevăr, pe baza unui card, poate puteți obține un preț mai bun, dar în ansamblu lucrurile astea se pot vedea că prețul la medicamente... Sigur că da. Deci mergem, oricum mergem cu adaus minim, asta este clar. Nu mă gândesc că în farmacie se practică adausurile sunt controlate, deci aici nu există devieri ca în alte facilități. Da, domnule, așa, înțeleg. Exact, dacă mulțumim și noi, deci, mulțumesc. Probabil dacă mai sunt colegi care erau ceva de spus, să mergem la vot, așa aici. Deci, vă rog, și la cu amendamentul respectiv pe care am menționat. Amendamentul se vine scris, deci supunem la vot așa cum este. Dar prima a scris prin vot. Nu mai facem amendament de atâta. Deci, cine este pe el? Vă rog. Mâna suca s-o dat bine. Deci, toată lumea.
Dacă se abține cineva, împotrivă, e domnul Toma, da? Da. Trecem la următorul proiect, proiectul numărul 75. Vă rog, domnule. Da, dar nu mai aveți treabă, după cușca și vă mulțumim în continuare. Da, mulțumim și vă mulțumim. Vă rog, domnule Pașa. La proiectul 75. Privind aprobarea contului de execuție a bugetului local de venituri și cheltuieli al UAD Tamar, județ Bacău, și situațiile financiare pe cele două secțiuni de funcționare și dezvoltare pentru trimestrul 3 al anului 2022. Propun. Se aprobă contul de execuție al bugetului local de venituri și cheltuieli al UAD Tamar. Cine dorește să schimbe acum vis-a-vis acest proiect? Nimeni? Atunci trecem la vot. Cine este pentru proiectul 75? La, ești pentru, domnul secretar. Nu știu pentru, eu sunt la abținere. La abținere, da? Două. De asta zic, să luăm în urmă. Da, trecem la proiectul 75. Da, eu am să cerut. Proiectul numărul 76, vă rog, domnule. Privind aprobarea rectificării bugetului local și actualizarea listei de investiții al UAD Tamaș. Propun. Se aprobă rectificarea bugetului local și actualizarea listei de investiții al UAD Tamaș, conform documentului după cum urmează. Și ați avut atât așa. Da. Deci dacă dorește cineva să scrie la cuvânt, vis-a-vis de proiectul 76, deci nu, trecem la vot. Cine este pentru? Mâna sus, ca să vedem. Da, 10. Cine este împotrivă? Abține, în joc. Două abține. Da? Mulțumim. Trecem la proiectul numărul 77. Vă rog. Privind contarea contravalorii transportului cadrelor didactice aferent luni, iulie, august, septembrie și octombrie 2022. Se aprobă decontarea contravalorii transportului cadrelor didactice pentru lunile iulie, august, septembrie și octombrie 2022 în suma totală de 11.055 de lei. Da. Dacă dorește cineva să ia cuvântul, dacă nu, trecem la vot. Cine este pentru? Mâna sus. Cine este împotrivă? Mâna sus. Abține. Nu? 10. Da. Trecem la următorul proiect. Deci proiectul 78. Vă rog, domnul. Privind alocarea fondurilor bănești pentru organizarea unor evenimente subvenționat sărbători de iarnă în Comuna Tamar, județul Bacău, decembrie 2022. Propun, se aprobă alocarea sumei de 48.000 de lei pentru organizarea unor evenimente subvenționat sărbătorilor de iarnă în Comuna Tamar, județul Bacău, decembrie 2022, după cum urmează. Da, studiat. Dacă dorește cineva să scrie la punct, să întrebe ceva, vă rog. Trecem la vot. Cine este pentru proiectul 78? Dacă e dat, dacă este cineva împotrivă. Sus. Abține. 1 sau împotrivă. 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 1, 2, 3. Împotrivă, da? 3. Și abține. Abține. 1, 2. Proiectul numărul 79, vă rog. Privind modificarea statului de funcție pentru aparatul de specialitate în Comuna Comunei Tamar, județul Bacău. Propun să se aprobe statul de funcție pentru aparatul de specialitate al primarului conform anexei 1 la prezenta hotărâre. Acesta actualizează statul de funcție. Sunerea domnului viceprimar. Aveți ceva, domnul secretar general? Nu,
E practic vorba de statul de funcție care e aprobat și este în vigoare, cu periodic, când apar modificări, noi suntem obligați să comunicăm acest stat de funcție la Agenția Funcțională Public, așa, și organigrama la Prefectura Bacău. Faptul că nu a fost secretar. Și am mai fost discuție între voi și înainte de a fi eu, în care rămas în urmă cu aceste comunicări către Agenția Funcțională Publică. Și abia acum comunicăm modificări cu instalarea primară, cu instalarea secretarului, pe care doamne Ciocărlan la în altă parte. Deci e vorba de mișcări care au fost făcute până acum. Noi comunicăm că avem această obligativitate să comunicăm această treabă și această treabă trebuie să se aplice în spațiul local. Asta e prevede legea. Despre asta este vorba. Adică nu se modifică nimic, nu vine nimic, nu pleacă nimic. Constatăm o situație, de fapt, la o anumită oră și odată. Da, mulțumesc. Dacă dorește cineva, domnul consilier, ia cuvântul. Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Vă rog. Da. Cine este împotrivă? Dacă se abține. Cine se abține? Cine? Trei. Dacă noi menționăm acolo mențiunea să publicați coeficienții fiecărui, cum să zic eu, fiecărui funcție, deci la funcțiile respective, când se comunică acolo datele. Coeficientul de salarii. Ea o întrebare dacă vreți să spuneți. Poftiți, spuneți. Ne-a zis, dar noi am vrut să scriem acolo. Așa, exact, așa, trecem la acest repaut. Ați notat, da. Da, mulțumim. Da. Trecem la ultimul proiect. Diverse. La tot cu amendamentul. Da. Mai ceva la deja e votat. Votat pentru că nu s-a votat în acțiune. Trecem la ultimul proiect. La diverse. Da. Cine ne dorește să scrie la cuvânt la diverse? Domnul. Eu am mai întrebat de domnul primar, am mai întrebat maștului și primar, întreb. Și statut are preotul Danile în primăria Tamaș. Preotul Danile selecționează persoane pentru școlarizare, pentru proiecte sociale. El le selecționează, el le școlarizează, el le examinează și le dă un tablu după spovadanie. Care are păcate mai puține, îi dă punctaj mai mare, care are păcate mai mult, îi dă punctaj mai mic. El centrează unde cu șapă. Și el mă păie de la cap la coadă, tot. Ia în primărie, toată ziua adversă, la Xerox. Nu știu dacă plătim la o rătie vreodată în primăria asta, pentru că topuri de fii întregi le trage la Xerox. Acolo este o tasă pentru să plătească el. Are și o atribuție, o fi noi asociați cu proiectul respectiv, dar el pentru școlarizarea personalului și nu știu ce el consumă, e în primul rând. Și al doilea, ce am spus, eu tot am spus mereu pentru inventarierea bunurilor primăriei Tamaș. Acum avem viceprimar, viceprimar trebuie să semneze inventarul comunii, dar nu se declanșează o comisie. Am cerut de mai multe ori și eu și domnul Toma o comisie formată din contabil și, eu știu, consilier sau așa, să facă inventar primăriei, că din 2014 nu este făcut niciun inventar în primăria Tamaș. Domnul primar a luat, a ieșit primar, a luat inventar, dar și bazele au luat inventar. Nici eu nu. Sunt local, nu știi, ci inventarul la domnul primar. Nici el nu știe ce e inventat. O să-mi răspundă. Eu aș vrea ca pe domnul secretar să mă semneze și să formăm o comisie neapărat pentru inventarea comună, bunurilor, tot, terenul, tot. Ce e să știm și noi și ce ne trebuie. Contabilul a părăsit contabilitatea și a plecat la SCPR. Iar tot la fel, cu aprobarea cui au plecat la SCPN, când SPCL-ul ăsta este subordonat Consiliul Local. Și Consiliul Local trebuia să ia act pentru plecarea dumneei și ia de acolo o responsabilitate mare.
că e de atâția ani de zile contabil în comună aici. Dar au plecat și bun plecat. Cu plecarea ei, acum o să organizăm, să vedem ce facem și cu apartamentul, că au plecat la buletinii, automat apartamentul trebuie să ori să plătească chirii mai mari, ori dacă nu, să o dăm la altcineva. Scurt. Cam atât. Da, se dă domnul primar să cei doi să dați comisia la urmă. Spune. În legătură cu comisia, i-a solicitat domnul secretar, nu se ocupe de comisie, cu domnul Părinte, într-adevăr, este pe proiectul social. Mai multe detalii să vă aduc în ședința următoare, exact pe ce funcții și ce se ocupă din asta. Domnul primar, nu spun încă o dată bine. Cineva poate va auzi ca să se intereseze de activitatea lui Părintele Danilă, că cam putin. Da. Așa, da, să zicem. Cine mai? Domnul Toma, vă rog. Aș vrea să aduc la cunoștință că, într-adevăr, activitatea mea este un pic periclitată de faptul că am suferit un implant de cristalin. Mi s-a extirpat cristalinul natural al prostând și mi s-a pus un cristalin trifocal ecosinergic de generație nouă. Așteptăm acum să vedem dacă există riscul de deziblire de retină. Asta ar însemna... Nu, vă rog, pas subiect, la ce credeți la asta? La subiect, discutăm, la divers. La divers, da. La ochiul dreptul voi avea intervenția săptămâna care vine. Prin asta vreau să aduc la cunoștință că după perioada respectivă, după ce voi reuși să iei în convalescență, voi începe să... Doamne, Toma, vorbiți mai încet, să aude pe aia. Vă rog, vă rog, vă dau cuvântul, mai încet. Prin asta vreau să informez că după ce voi... voi reuși să-mi recapăt vederea, pentru că poate mulți nu știu, îmi trebuie să vederea în proporție de 95%. Câmpul vizual îmi era restrâns exact ca un orificiu de la cheie. Prin asta vreau să spun că după ce totul va fi ok și operațiile respective, într-adevăr, nu știu, vor da vederea de care am nevoie. Voi începe o perioadă de informare la cetățenilor din comuna Tamaș. Asta ce înseamnă? Voi publica mii de documente care fac referire la autonomia locală, la transparența decizională, la tot ce s-a întâmplat cel puțin în ultimii ani în comuna Tamaș. Deci, repet, după perioada respectivă de convalescență, să sperăm că va fi cât mai scurtă, voi publica documente pe grupul Consiliului Local Tamaș, unde voi informa cetățenii din comuna Tamaș despre toate subtilitățile din ceea ce se întâmplă cu adevărat în comuna Tamaș. Da, mulțumesc, domnul Domnul. Dacă mai dorește cineva, de ce te-a devit? Aș vrea să vă temați cu doamna Domnului. Vreau să veniți un pic până să ne zice. Vă solicit prezența Consiliului Local. Da, așteptăm. Dacă mai dorește cineva. Nimeni? Domnul Viceprimar, nimic, nu spuneți? Nu am zis nimic. Eu am dat dreptul. Ce facem? Tu iluminatul, suntem la revers. Iluminatul a fost o intervenție pe Chetriș. Da, da. Eu aseară la 6 am dat drumul la iluminat, dar numai pe partea stângă. Aici mă depășești. Da. Am solicitat. Vreau să reamintesc și eu. Cineva a promis că luna viitoare își va da demisia și se va retrage din Consiliul Local. Vreau să țină în promisiune și să aibă cuvânt. Să aibă ce? Vă spui de cine? Domnul Domnul a promis că în șase luni să se trimise. Deci, prin asta, dacă îmi permiteți, considerați că s-a primat încălcarea legii? Nu, doar le-am mințeam. Domnul Toma, v-am ascultat. Haideți să spuneți mai prostii. Domnul Toma, asta se vedea ca nimic.
Deci prin asta am demonstrat că dumneavoastră continuați cu încălcarea legii. Dar nu înseamnă nimic, nu v-am cerut nimic eu personal. Dar nu mai sunt ce mai sunt. Dar nu mai sunt ce mai sunt. Dar nu mai sunt ce mai sunt. Eu v-am spus că în cap, da, mulțumim sub os de participare la ședința de astăzi.